Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd care este situația în care te afli, care este problema, soluția, ce urmează să se întâmple, rezultatul final, dar și surpriza din momentul în care tu vezi această citire. Să vedem așadar mesaje pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Sper din suflet să-ți fie de folos informațiile. Ok. A ieșit un 7 de spade. Asul de spade. Opa. Valetul de bâte, nebunul. Ei, aici cineva vrea să se elibereze dintr-o situație toxică. Da. Văd și o oarecare discuție care a avut loc, destul de ciudată, poate să fie și o ceartă, dar ce văd eu foarte clar este că tu aici îți dorești foarte multă libertate, bunătate, iubire. Văd un adevăr pe care l-ai aflat sau o decizie importantă pe care ai luat-o. Eu totuși văd aici victorie, văd eliberare și simt foarte multă energie bună după o perioadă dificilă. Avem 7 de spade, asul de bâte. Ei, aici cineva e ca și cum vrea să mintă într-un nou mod. Cineva vrea să fure într-un mod nou. Da? Niște minciuni noi. Poate să fie și un moment aici în care este o persoană care face orice pentru pasiunea sa, pentru bucuria sa. Atenție puțin pe dragoste dacă este vorba despre o nouă persoană, pentru că e posibil aici pentru unii să nu aibă gânduri chiar atât de serioase. Cel puțin în acest moment. Da? Poate sunteți la început și nu te știe încă. Pe de altă parte, simt că în acest moment parcă vrei să faci totul pentru tine, vrei să faci totul într-un mod diferit, tocmai pentru că ai obosit cu acest 7 de spade, cu dezamăgiri, cu minciuni și ce a mai fost. Problema e puterea, o legătură cu zodia leu. Problema ține de niște orgolii. Problema aici ține și de faptul că cineva trebuie să-și asume o anumită responsabilitate. Problema poate să țină și de faptul că nu știu, sunteți două persoane cu un caracter puternic, da? Poate problema este aici că nu ți asculți suficient pasiunea ta din interior. Da? Puterea aici zice că ar fi bine să ai răbdare, ar fi bine să dai dovadă de blândețe, de putere. Poate chiar problema este că există o diferență foarte mare aici. Da? Poate și partenerul e frustrat sau frustrată, poate să fie și asta. Da? E o diferență acolo între voi. Hai să vedem despre ce este vorba. Vreau în primul rând să văd ce cu 7-le ăsta de spade aici. Ce cu trădarea asta. Moartea, o legătură cu un scorpion, un sfârșit. Poate a fost o trădare sau o minciună destul de mare. Regina de bâte, uite, o rivală pentru unii, nu știu. Mai văd o legătură cu zodii de foc, leu, berbec, săgetător. E ca și cum cineva a zis, da, dar tu mă eclipsezi, eu nu primesc suficientă atenție din cauza ta. Sau din contra, da, poate aici a fost o lipsă de atenție, a fost o lipsă de iubire. Să vedem asul de bâte. Opa, wow! Asul de bâte, foarte multă hotărâre, da, deci ești foarte hotărât să studiezi aici totul într-o manieră nouă. Poate este și o veste bună legată de un examen sau legată de zona financiară. Pentru că avem aici cavalerul de bâte și regele de cupe. E ca și cum cineva aici vine cu zâmbetul pe buze către tine. Cu foarte mult curaj, foarte mult entuziasm. Văd o legătură cu zodii de apă, rac, scorpion sau pești. Poate cunoști o nouă persoană sau două persoane noi care pot apărea. Hai să vedem puterea, dar care e problema totuși? Că eu văd gelozie, orgolii, nu știu. Nouă de monede. Problema este, nu știu, ține de încredere, 4 de bâte. Problema ține de faptul că cineva este independent din punct de vedere financiar în povestea asta sau problema este că poate unul dintre voi este un burlac convins. Poate să fie și asta. Sau cineva își dorește foarte mult stabilitate, își dorește căsătorie, logodnă.
Ce urmează? Avem asul de cupe, regina de spade. Aoleu, da? Cineva aici vine cu o veste de pace, o veste bună, doar că dă de regina de spade, care e cam dură, e cam rece și are foarte mari pretenții și știe foarte bine ce vrea. Dacă ești femeie, posibil ca în urma acestei situații să te transformi într-o persoană foarte rece, asumată, cu niște principii de viață, te organizezi foarte bine, faci lucruri pentru sufletul tău, în primul rând, și asta e bine. Dar pentru unii mai văd și o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Poate să fie și o nouă persoană pe care o cunoști sau o nouă persoană care te ajută. Pentru că aici regina de spade este și organizarea, ea mai și organizează lucrurile, așa, la rece. Hai să vedem soluția. 8 de monede, da? Soluția este să lucrezi, da? Poate soluția este să legi povestea asta în urmă și să te concentrezi pe muncă, pe proiectele importante, să te concentrezi pe partea practică a vieții. Soluția poate să țină și de ideea aceasta de a lucra cu tine sau de a repara o situație. Dar aici eu aș merge pe ideea că e bine să mergi pe cont propriu. Da? Să vedem asul de cupe, că se întâmplă aici, uite, o veste bună, o veste de pace. Avem 3 ași până acum, deci 3 cărți de noi începuturi. Luna, da, uite, undeva la o vreme de seară poate să apară o veste. Pentru unii văd o legătură cu zodia Pești. Dar parcă e cineva care e confuz, nu știe încotro să se ducă, nu are o direcție anume și parcă vine la regina de spade să liniștească personajul. Ia să vedem. Pajul de cupe. Poate apare o nouă persoană, tot îmi apar cărți de noi începuturi, poate oameni noi pe care îi cunoști, nu e neapărat de dragoste, da? Dar o invitație. Uite, cineva parcă vrea să te adreseze o invitație. E un suflet pereche, e cineva din trecut. Este o persoană care vrea împăcare sau vrea liniște. Regina de spade. Asul de cupe. Ce interesant. Regina de spade, asul de cupe. 5 de bâte și 8 de spade. Dacă sunteți bărbați și aveți vreo legătură cu o regină de spade, cum să vă zic eu aici? Cu aceste cărți, persoana asta cam nu prea o puteți impresiona. Da? Cel puțin cu un as de cupe și cu lune, așa cu niște vorbe frumoase, drăguțe, nu merge, nu merge. Poate să fie aici și o decizie radicală care s-a luat, mai ales cu asul de spade. Da? Cu asul de spade. Regina asta de cupe e destul de agitată, regina asta de spade, și e destul de blocată, e ca și cum face dreptate, taie în carne vie. Hai să vedem ce e cu soluția, cu 8-ul ăsta de monede. Poate soluția e ca cineva să și facă ceva practic, da? Uite, dacă ai un vis, dacă îți dorești să faci ceva, aici cărțile zic că trebuie să și pui în practică, să pui mâna să lucrezi ca să-ți iasă, că doar prin meditație și dorință, opa, nu merge. Da, cuiva nu i-a plăcut ce am zis mai înainte. Păi așa e, dragilor, na. Dacă nu punem osul la treabă, nu funcționează povestea. Soluția aici ține, uite, de un drum și de o așteptare mare, de o sumă de bani. Da? Soluția este că, nu știu, fie nu trebuie să mai aștepți și trebuie să mergi în drumul tău sau să mergi să faci drumul ăla pe care ți-l dorești. Soluția poate să țină și de o mutare, că poate nu te simți bine acolo unde stai. Cineva aici care se mișcă tare greu și care tare greu pleacă dintr-un loc. Hai să vedem în final ce se întâmplă. 7 de monede, faetonul. Ei, în final se pare că așteptarea asta se termină. Faetonul vine cu o bucurie, vine cu un succes care fie are legătură cu o moștenire, fie are legătură cu o situație veche. În final văd că e ca și cum stai și analizezi trecutul sau stai și analizezi ce s-a întâmplat până acum și spui, băi, uite ce binecuvântare că s-a întâmplat așa și nu a fost invers. Hai să vedem, 7 de monede. Poate aștepți niște bani de la o instituție publică, poate aștepți niște bani
de la muncă, de la cineva și vin. 7 de monede, turnul, aoleo. Aici este cineva care reacționează, da? Nu știu, se deblochează niște bani, îți intră niște bani sau poate să însemne și cineva care, uite, vine cu un cadou către tine. Sau încearcă să negocieze, pentru că e asul de spade, marea preoteasă, 3 de cupe. E o veste importantă aici care apare. Să vedem faietonul ăsta. Zece de spade. Aoleu, posibil să auziți de un sfârșit puțin dureros legat de un drum. Sau cineva care e nevoit să facă un drum. Deci este o veste de final de la drum. Sau cineva care e nevoit să facă un drum, o schimbare, o mutare. 4 de cupe, da? Și este o persoană aici căreia nu-i convine, nu-i place. Spânzuratul, 3 de spade, 8 de bâte. Deci aici este o veste fulger pe care cineva o să o primească sau pe care tu o să o primești și care e posibil să nu placă. Surpriza în toată povestea asta, magicianul. Da, ne întoarcem iar la 7 de spade. Fie surpriza în povestea asta este că cineva se apucă de treabă, da? Fie surpriza este că cineva manipulează sau surpriza poate avea legătură și cu acest nou început, da? Acest nou mod de a acționa. Să vedem ce e cu magicianul ăsta. 9 de bâte. Surpriza este că, nu știu, cineva e încăpățânat sau cineva nu vrea să renunțe, cineva lucrează în continuare. Dacă ți era teamă în legătură cu un răspuns legat de un proiect, legat de o situație în care ești, poate și personală, aici eu văd că lucrurile se stabilizează. Da? Este o persoană aici puțin încăpățânată care nu vrea să dea drumul, da? Dar poate să însemne și ceva stabil. Mai vreau o carte. Da, deci aici surpriza este o veste bună. Poate ai stat și ai așteptat foarte mult un răspuns, o veste. 3 de cupe, cavalerul de monede, deci o bucurie mică pentru tine. Magicianul ăsta îți face o bucurie mică. Poate este o persoană care devine serioasă. Hai să vedem oracolul meu ce spune și cu magicianul ăsta aici. Da, e cineva care va încerca să te convingă de un anumit lucru. Poate să fie un prieten bun de-al tău, un prieten sincer și avem și proces și judecată. Deci, aici poate, nu știu, surpriza e că te întâlnești cu un prieten și ăsta vrea să-ți spună ceva și nu știe cum să o facă. Da? Cineva care vrea să fie prieten cu tine, mai poate să însemne și atunci se folosește de tot felul de lucruri doar ca să se apropie de tine. Ia să vedem noi încă o carte aici. Da, în final văd că te întâlnești cu o persoană, stai de vorbă, analizezi o situație. Și primești o veste bună. Hai să vedem acest oracol. Cineva se eliberează, da? Cineva se eliberează. Uite, văd o adunare de oameni, da? Poate o întâlnire cu niște prietene. Uite, mi-a ieșit familie, grup, o femeie tânără, este o femeie energică, cu părul deschis la culoare sau roșcată, o femeie brunetă. Nu știu, parcă e o întâlnire aici cu o prietenă sau cu cineva din familie. Poate să fie și aici o discuție. O persoană care ți este alături. Surpriza ține de o sumă de bani, de un noroc mare pe care îl ai, un cadou, dar e ceva ce se întâmplă pe un termen foarte, foarte scurt. Deci e peste noapte, e ceva extrem de rapid. Extrem de rapid. Și poate are legătură și cu zona străinătății.
sau cu un drum lung. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile și dacă vrei o citire pentru sufletul tău, găsești oricând gratuit pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te invit cu mare drag acolo, te îmbrățișez, îți mulțumesc că mi-ai rămas alături și să ne revedem cu bine și data viitoare.